Salutare și bine ați venit la un nou episod pe canalul nostru Gaming TV, Gaming TV. O să vă arătăm acum un glitch pe care noi îl zicem un glitch. Da, zici tu ceva. Ok, acum, deci vă arătăm un glitch. Deci, vă duceți, filmează. Deci, arată banii. Deci, arăt bani aici. deci 6516. Puneți, deci vă duceți aici, puneți pentru Frank Ribery 6500 la max prize-uri și uitați-vă aici, vedeți 2000 de? Uitați-vă, deci voi puteți să luați playeri gratis, ieftini. Uitați-vă la el, are 5 deci uitați-vă. Dați 3100 și acum vă duceți la acum ce player bun să le arătăm că merge ăsta. De exemplu, Diego Godin, uitați-vă, vedeți? 2300. Bă, ăsta e în câteva secunde. Îl luăm? Să le arătăm glitch-ul. Da. Ok, deci, stai. O să luăm pe Godina în acest moment. Deci vă duceți, apăsați pe ăsta și o să-l primim. Avem un 88 overall cu 2400. Simplu. Ok. Uitați-vă, nu o să-l iei nimeni. 6, Dar 5, 4, 3, 2, 1. îl avem pe Godin. Godin 88 overall. Ce aveți? Deci pe el îl avem noi în carieră. În Ultimate Team. Noi vă zicem că e un glitch pentru că noi l-am descoperit acum. Da, recent. Am vrut să ne cumpărăm am vrut să ne facem. Ok, dacă nu vedeți, echipa noastră e așa. Avem echipă bună pentru noi. Ravi, Bibiani. Acum am început. Da, uitați-vă. Cred că da ce pe Reama. Deci îl avem pe Godin. Godini 88 overall. Stai că n-am făcut noi ceva bine. Pe Ribery încă nu l-a luat ăia. Uitați-vă, deci dacă nu mă credeți, uitați-vă. Deci puteți să luați pe... Ribery acolo, mă. Bă, dar noi nu l-am avut... Da. What? He? Dar nu a scris acolo că l-am cumpărat. Da. Da, o să spunem aici un stop. Ok, deci cum vedeți avem 3000 și Vidal ăsta... Stați, Vidal! Să vedem pe Vidal cât costă. Nu mai avem mult timp de filmat. Da, și cam... Nu, stai că mai avem. Ok, mai avem. Pune pauză. O să pun. Ok, cum vedeți, Vidal nu există cu acei bani undeva pe acolo. Da, Hulk, o să vedem aici, nici el nu există cu banii ăia, deci... Nu înțeleg. Să vedem dacă există cu banii ăia. El există cu 2000, cu 2700. Putem să ne consumăm banii, dar nu? Nu vrem să consumăm banii pe pack-uri, că noi vrem să facem Road to Glory. Dar stai, lăsăm un pic până... Deci glitch-ul nostru e așa. Să vină până la... Deci vă arătăm. O să vină până la 5 secunde și după o să dăm noi foarte repede banii. Apasă pauză. Deci îl avem pe Vidal, l-am cumpărat în ultima secundă. Deci așteptați, trebuie să faceți fix în ultima secundă, după aia l-aveți pe Pepe. Ok, și asta a fost cu video de astăzi. V-am arătat un mic glitch și da. Eu am fost Gabi. Eu am fost Alex și vă zicem ceau.